Ah, 20. Bă, Nu mă moi în cui acolo. Fraților, nu-i promovare la... E salutare, oameni buni, sunt George și asta vă face Smash PS cu vlogger români. Sunt aici cu Ionuț. Dați-i follow pe Instagram și mie și lui. Abonați-vă la canalele noastre. Dați un like la acest episod să începem. Deci, primul, Smash PS, Raluca Munte. Raluca Munte. Smash. PS. Alina Eremia. Smash! Adevărat, Smash. Cezara. Cezara. Smash, îi dau Smash. Smash. Aici. Bianca Adam. PS. Pula mea. Deci, PS. veteranii YouTube-ului. Deci sunt 5 și ai una de aici. What Asta. the fuck? Sau asta. Nu știu. Cristina Ciobănaș. Oh, Smash! Și Big Smash! Smash. Cristina Ciobănașu. Gagica ta mă sună că vreau. Ioana Sfinxu. Smash. PS. E mare, dai, da, Smash. Mai rândul meu. Hai. Partea a doua eu. Bianca Comănici. PS. PS. Du-te dracu. Andra Gogan. PS! PS! Da, dracu. Lora. Smash. Ce să dai PS când poți să dai Smash? Adevărat. Fraților, în caz nu se aude bine, bate Vântul! coronavirus. Se frig. Andra. PS. Smash. No, PS. Smash. Are copii cu ai. Și mă tare în pulă, ce? Alexia Ram. No, Smash asta. E frig. Smash. Dai. Iuliana Beregoi, oficial. PS. Iuliana Beregoi, PES! Adică e prea mică, eu am 14 ani, aproape 15, dar e mică. E urât. Miriana. Smash-ul e extrem, cel mai mare. A few moments later. Smash Big, Little, Extra Smash-ul. Smash. Smash! Un Smash mic. Tu, un Smash mic. Un Smash mic, da. Hai. Nicole Sherry. A căzut telefonul. Probleme la Tehnice. Da. Bun, deci Nicol Seri, Smash. Smash. Asta la discuție. Deci plec. Diana C. Un durache. Smash, că poate că nu-mi place, dar PS cu aia. îl ascult așa, PS. Anca Proască. PS nu-mi place. PS. Ui, frig. Ruby. Bă, da, Ruby îți face și niște poze din astea. Smash. Poți să te Smash. Smash. Schivo. Smash. Nu știu pe Schivo, da. Hai că nu. Smash. Schivo. Mimi. PS. Smash. Da, PS, îmi place. Vulpița. Camei. Pizza. Da. PS. PS, două dracu, e urâte. Și gata. Fraților, cam ăștia. Cam ăștia, da. Fraților, cam ăștia. A few moments later. Fraților, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalele noastre, dați un follow pe Instagram, like la acest episod. Cam ăștia au fost youtuberii, ne vom revedea data viitoare cu un alt vlog. Pa! Ba, bă.